Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Fervoarea din jurul cuplului de televiziune Halil Ibrahim și Zlatirkoglu este un fenomen care transcende granițele Turciei, construit pe o chimie incontestabilă și o tensiune romantică atent măsurată. Cu toate acestea, cel mai recent episod al acestei drame din viața reală a fost scris în umbra cenzurii, circulând zvonuri despre o scenă interzisă care a fost filmată și ulterior tăiată din versiunea finală. Acest eveniment a stârnit un val de indignare și speculații în rândul fandomului global, care se simte trădat de compania de producție, și a evidențiat eterna luptă dintre dorințele artistice ale actorilor și directivele rigide și conservatoare ale televiziunii. Actrița și actorul au păstrat o tăcere calculată, care nu a făcut decât să alimenteze misterul. Existența acestei presupuse scene interzise a început să circule prin scurgerii controlate de informații de pe platourile de filmare, unde unii membri ai echipei ar fi comentat intensitatea capturii în cauză. Este descrisă ca un moment de conexiune emoțională maximă, un punct culminant mult așteptat de public care, pentru prima dată, ar fi trecut linia subțire a contactului fizic explicit. Scena a fost filmată într-o atmosferă încărcată de anticipare, regizorul și echipa fiind conștienți că filmau ceva ce avea să schimbe pentru totdeauna dinamica cuplului. Efortul ambilor actori în portretizarea acelui moment culminant a fost, potrivit martorilor, incontestabil și emoționant. Marea întrebare care obsedează fanii este: de ce a fost cenzurată? Cel mai imediat și crud răspuns care circulă în industrie este teama de represalii din partea autorităților de reglementare a televiziunii, cunoscute pentru controlul lor strict asupra conținutului romantic și a manifestărilor de afecțiune. O scenă de o asemenea intensitate ar fi putut duce la amenzi usturătoare sau chiar la anularea transmisiunii, un risc pe care casa de producție nu a fost dispusă să și-l asume. Argumentul este că, într-o țară cu un public atât de divers și standarde morale atât de bine definite, casa de producție va alege întotdeauna securitatea financiară în locul mulțumirii fanilor. Adevărata dramă, însă, constă în poziția casei de producție. Compania se află la o răscruce infernală. Pe de o parte, trebuie să-și protejeze stabilitatea financiară și să respecte reglementările de cenzură. Pe de altă parte, se confruntă cu furia unei baze de fani care este adevărata forță motrice din spatele succesului global al serialului. Decizia de a tăia scena nu a fost doar un act de autocenzură, ci și o desconsiderare a conexiunii emoționale pe care publicul a stabilit-o cu personajele, generând o criză de încredere care ar putea avea efecte pe termen lung asupra loialității spectatorilor. Se zvonește că decizia de cenzură a fost luată la cele mai înalte niveluri ale companiei imediat după vizionarea primei versiuni. Chimia dintre Halil Ibrahim și Zlatirkoglu în acea scenă a fost atât de puternică, atât de palpabilă, încât a fost considerată prea riscantă pentru formatul familial al serialului. Directorii se temeau că intensitatea scenei ar putea muta atenția de la intriga centrală și ar putea face proiectul prea pasional sau, mai rău, prea adult pentru intervalul său orar. Chimia pe care au emanat-o a devenit, ironic, prăbușirea lor. Potrivit unor surse interne, impactul asupra actorilor a fost unul de profundă frustrare. Halil Ibrahim și Zlatirkoglu au investit o energie emoțională considerabilă în acea scenă, considerând-o o piatră de hotar în dezvoltarea personajelor lor. Vestea că cea mai intensă lucrare a lor va fi abandonată, departe de ochii publicului, a dat o lovitură integrității lor artistice. Deși ambii mențin o relație profesională impecabilă cu casa de producție, resentimentul lor față de pierderea acelui moment de glorie actoricească trebuie să fie incontestabil.
casa de producție a încercat să potolească controversa sugerând că scena nu s-a potrivit bine cu ritmul sau că va fi folosită într-un context viitor, scuze care au fost întâmpinate cu scepticism ferm din partea fanilor. Fanii înrăiți au lansat campanii pe rețelele de socializare cerând lansarea filmărilor originale, comparând cenzura cu negarea unui moment crucial din istorie pe care l-au susținut atât de puternic. Presiunea din partea rețelelor de socializare este singura pedeapsă reală de care se teme casa de producție. O teorie și mai intrigantă care circulă în presă este că cenzura nu a provenit din reglementări, ci din presiunea internă din cercurile personale ale actorilor. Deși ambii sunt singuri, intensul schimb de replici în public creează adesea tensiuni cu potențialii parteneri din viața reală sau cu familiile acestora, care preferă ca chimia de pe ecran să rămână strict profesională. Scena, prin depășirea limitei și atingerea intimă, ar fi putut fi cenzurată din motive personale, obligând compania de producție să protejeze viața privată a vedetelor sale. Realitatea este că presupusa scenă interzisă a devenit cel mai căutat și mitologizat material din serial, un sfânt graal pentru fani, care este acum apreciat mai ales pentru absența sa. Cenzura a avut efectul opus celui intenționat. În loc să minimizeze momentul, l-a amplificat, transformându-l într-un simbol al tensiunii nerezolvate dintre protagoniști. Compania de producție, fără intenție, a creat o legendă urbană care va menține anticiparea ani de zile. Misterul dacă vom vedea vreodată scena este ceea ce menține intriga. Analiștii cred că firma de producție ar putea păstra filmările ca pe un as în mânecă, imagini de arhivă care ar putea fi lansate în timpul unei crize de audiență sau ca un cadou de despărțire la sfârșitul serialului. Scena cenzurată a devenit o monedă de schimb, un bun emoțional a cărui valoare crește cu fiecare zi în care rămâne ascunsă. Incidentul a redeschis dezbaterea despre limitele libertății creative în televiziunea turcă, punând sub semnul întrebării dacă este posibil să spui povești de dragoste mature și pasionale fără a te confrunta cu temutele reduceri. Halil Ibrahim și Slatirkoglu au devenit, fără să știe, simboluri ale acestei lupte, reprezentând toți artiștii care își văd viziunea tăiată în numele conservatorismului și al securității comerciale. Tăcerea lor este cel mai elocvent protest al lor. Între timp, firma de producție continuă filmările sub greutatea controverselor, știind că fiecare scenă pe care o scriu și fiecare interacțiune pe care o arată între protagoniști va fi analizată cu suspiciune de cenzură. Au pierdut încrederea unui segment de public care acum crede că firma prioritizează timiditatea în detrimentul pasiunii, o greșeală fatală în genul dramei romantice. Frica de o cenzură suplimentară planează asupra fiecărui scenariu. Această dramă din culise subliniază o lecție crucială. În sistemul vedetelor, publicul are un sentiment de proprietate asupra chimiei dintre vedetele sale. Când compania de producție trădează această așteptare și neagă punctul culminant emoțional, pedeapsa este severă. Scena interzisă dintre Halil Ibrahim și Slatirkoglu este o dovadă a puterii dorinței fandomului asupra regulilor jocului. Concluzia este că, deși sărutul nu a fost difuzat, legenda sa este mult mai puternică. Cenzura nu a putut șterge chimia dintre actori, pur și simplu a încapsulat-o într-un mit. Halil Ibrahim și Slatirkoglu au filmat deja scena, eșecul casei de producție a constat în faptul că nu au îndrăznit să o arate. Pascali